Gata, chat. Live pe YouTube. Live pe YouTube. Clip pe YouTube cu... Ne jucăm acest joc Miraboland cu Gădeanu și cu... Acestea. Da, să-mi dea asta pe live. Să-mi dea invite. Dați follow pe Kick, bă. Follow pe Kick. Follow pe Kick. Pune mâna pe buci, Gădene. Bun, azi. Bună, Andreea! Bă, Bună dă-te seara! stăm pe parte. Nu mi-am păi. Na, mă. Salutare tuturor, eu sunt Mădălina și astăzi o să facem un tarot. V-aș ruga foarte mult să vă dați 5 euro ca să vă zic ce pățiți. A primit cartea de Cariot. Avem două zebre, una neagră, una albă, înseamnă că aveți o dualitate morfologică în voi. Uitați-vă la mine. 5 euro, ești prost așa ieftin? Alin. Unde era sensibilitatea? Prea tare, Mădălina, cu aia. Hai, dăm star, mă? Hai! Hai, da. Hai. Da, a luat confirme. Da. Mai lămurit Și și mai scrie și unde de frică cu ăla serverului când se zice Headshot, 2-2-3, mama lui Andrei e gay. Doamne, doamne, dar ce vorbește, doamne, eu sunt așa Chiar la mine. așa de serioase sunt eu, doamne, nu știți voi. Măta, mă, măta, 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 măi, măta. măta. A, bă, ne jucăm, hai, man. Bă, bă. Hai că caut eu, Vezi că caut eu. stăm mijloc. Mamă, coi, căutăm 7 oameni. Cine-i Hunter? Să-și doar un hunter. Hai, O ascundeți-vă pus-i și- pe măta, mă, în pulă. Bă, Vere, eu nu știu. Apeși R să te schimbi și F să te pictezi, ok? A, nu e basic. E cu ăla cu infecție. Bă, e măta basic la mine în coaie. What the fuck? Hai de pula mea. Și stai mă împănat așa. Unfipt. Nu mă vede, nu? Iisus, eram. Nu, mă. Tu tot scap pe ăla. Ce faci așa? Nu e bine. Bă. Mamă. Își dădu totemul de pe Minecraft să supraviețuiască. Dă-du măta, mă. Da, poate dădu mami. Nu dă-du maica mea, mă. Taci. Mă. Nu. Ce cât suntem pe server că să mor eu dacă știu ce să mă fac. De ce așa ăsta? De pulă belită, mă. Văd că naiba, da? Ai. Samba. Ce înseamnă dacă ești fondator? Ești parte din Illuminati. Uite, bă, mi s-a instalat. Tu l-ai făcut. Al tău. Ce mă, nu mă văd deloc putus, mamaia mătii să Mai era mișto? Ia, putea să mă uit pe live acum, dar nu o să fac. Da, și pentru prima oară când mă joc, eu zic eu. Vezi că și eu am fost pentru prima oară ieri și nu m-a găsit nimeni. 3 runde. Hai pe capul meu. Bă, nu pot să... Am scris F. Am uitat să pun un A la nume.
Chet caută, na. Bă, futu-ți morții, mă, că e aproape de mine aici. Cine ne caută? Eu. Eu cum ies să mă plimb pe hartă fără să îmi dau 5 și detail 4. general mie. 5 și 4. 5 și 4. Mamă. Eu vreau să-i caut pe ăștia ceilalți. Dar nu cred că merge. La unul cu aia. Da, eu. Mă rog să te beși pe tine pe live. Scuze. Aba da, păi. Să-i căutăm pe ăștia. Stai de capul meu. Ce hartă. Ce strănutată de doi. Ne caută? Vă caut, da. Ne cauți. My life, my rules. Bă. Bă, crebi. Hai. De aici? Unde mergi? Cum mi-am dat seama? Când mă văd tot entuziasmat de rău. Bă, sunt rău de tot entuziasmat. Bă, e aproape futu-să. Bă, futu-să morți, mă. Pe hartă. E chiar mare. Nu, Chet, nu. Coaie n-aer, coaie. Ți-am spus că ești adormit. Ce negulation. Sunteți mulți. Ne caută doi acum. Cât murim cu asta? A, da, nu se băgai caută. basic? Nu. Trebuia să bagi de la. Asta așa e mai repede. Mai trebuie jucat încă unde asta. Unde m-am A trecut pe lângă mine cu aia. În pula mea că a trecut pe lângă mine. Dar eu nu pot să-i văd pe ceilalți? Nu. Care să ascunzi? După ce te găsește, devii și tu. Ah, hunter. gen ar da locația, gen. Mm. Poți să fii și super hartă, coaie. N-ai și dark. În punctaj? Mamă, Da, să dacă stă stau lângă tine. bine. Da, stai bine? Stai așa. Da, mai câștig. Aia zic că am câștigat. Bă, dar e aproape, nu-i corect. Opa. A plecat, ok. Opa, cu fluiera. Am fluierat. Am fluierat și eu. Bă! Bă, ce zice? De ce zici? Bă, doar... Că e aproape, nu că știu unde. Eu nici nu M-am văd. prins, bă, băiatule, bă. Mamă, ce face Dark aici, frate? Killing spree. Eu de-aia l-am murit pe Dark primul. Ha, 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 ce tare coaie. Pizda, mătii. Bă, și ce bine eram acolo. Da. A, băi, nu câștigăm. Vă mai fluieră o dată? Hai de pula lor. Salut, Andrei. Frederic Capu, care... Cine mai e ascuns acum? Big fan. Nu, eu sunt. Eu Cristi și încă cineva. Ah. Hai Cristi, că câștigarea. Bă, cum nu-i nimeni aici? Ar fi loc bun. Sus coaie, e imposibil. Nici la mine. Aici jos unde sunt pus. Mai prea puțin timp. Găsi fix acum la 30 secunde, man. N-au aici nicio șansă să mă prindă. Oh, futu-ți caloriferele în pizdă să-ți fut. Băi, Nu cred. Cine-i calorifer? Ștefan, sau cum se cheamă? Alin, bă. Cristi, bă, Cristi. Păi și ce, mă, că-i fut caloriferele? De ce s-ar supăra?
Lasă-l mă, sunt la termostat. N-am rămas, eu trebuie să-i găsesc pe ăștia. În bucătărie, Bravo, te oprești Dădea. liber. Măcar du să-și legacy-ul mai departe. Gata, mâncați și am câștigat. Gurgeanu era după Băgăm basic, faie. Dar cum poți să te bagi acolo? Că pe mine nu mă lasă nici să mă... Sunt să mă... man. Aici, în bucătărie, la trebuie petiuri. În spate, la aprovizionare. Hai băga să zic repede. Am hack eu cu aia. Dar bă, hai Na, ce agitare e. Unde era Cristi? Că n-apucai să mă uit. Force taunt interval 20 de secunde, că mi se cineva de pe chat. A, să fluierăm... Da, deci Fix, automat la 20 de secunde, da, exact, Tracaș. Gata, Da. am băgat. Mamă, ce... Mamă, ce hartă. Mai bine așa și automat la 20 de secunde se fluieră. Da, e mai corect așa. Am pus basic, am pus basic. Na, ce... După că e live. building asta. Fluierăm după Ai, am gagicuțe. văzut cu aia. Ha. Era Hymen, era Hymen Buriană. Eu am ajuns și zic, bă frate, 30 de secunde, cum să găsesc pe nimeni și văd capul ăsta între... Băi, dar poți să-și mai mult. Ce fain e cu vaca? Hai, Pui doi hunteri. băgai unul, mă. Ești cel mai fericit acum că mă joc cu Hymen. Să mă apășoare. Alin, Alin, să ții harta. Păi am luat-o, mă, zice că se downloadează, Vereș. Oh. Am dat subscribe. Stai. Subscribe? Subscribe. Dacă nu-ți acceptă ăla, mai dă o dată refresh și dă încă o dată subscribe. Downloadează. Se downloadează. La 60. Gurgeanu, Alin e colegul tău. Cine? Alin e colegul tău. Ce coleg, mă? Dai și mie niște channel points. Alin, tu filmezi, tu faci de-alea. Nu pot acum. Salut, colegul. Pentru ce să-ți dau? Ce vrei să faci cu ele? E liber pe Ia, DN? mă, frate, aici. Amândoi în București. Eu. Ia, dacă Gata, toți mă, sunteți cameramani, Gata, Alin. cel mai bun film porno filmat vreodată. Și, bă, Tu, girl, s-o în cap. Bă, ce bă? Să mai ceva pe ce? săraca Monica are traume. Nicolae, Guță și Monica! Bă, dar ne vedem acum. Da, Păi bă, da, că asta boule! acum Pentru când că- murim de tot. A, pizda, mă, te-a dracu, Dark. Hai mă, de ce nu mă lasă și pe mine? Nicolae, Guță și Monica. Ce Mamă, ai, dar eu n-am bere? timp să mă ascund, Vere. Apar, mă, ce trebuie să fac. Nici nu mai trebuie să mă pictez că... Cam puținel. Timpul. A venit timpul, Gădeanu, să-mi suci coaile. Nu, dar nu, n-am loc să mă văd. Bă, ce faci, mă, bolnavule? Mă, ce măta comentezi futu spamăta în pizdă? Bă, du-te morții, mătii, să te duci! Dă-te în pula mea, nu e real. De ce nu mai am Cum ați zis că se Na. făcea? Eu mă uit la... De mult timp la tine și nu scriam în chat. Roborul ăla de pe... Auzi? Adică de mult la mine, că nu te chiar așa mult, de mult. Cine caută? Cine caută, mă? Iară chet? Pierde chetul de asta. Tremură mâna, frate, am emoții. Pigman! Cine e ăsta? Gudanu. Ia uitați-vă la Ali.
Stai că merge, fii atentă. Uită-te puțin. Coin. Dacă Mami. vezi, dacă vezi asta, sunt legendar. Îmi dispare click-ul. Mamă. Alin, ce camera ai? Adică, Nu se rog, stai vă rog, ești cameraman. de acum. Să te păi ascunde așa ca să văd cum lucrezi sub presiune. Un așa, C7-2. Holy shit, man. Că mi iese... Deci dacă mă găsiți, vă rog frumos, măcar să faceți un screenshot înainte. Da, te pui să fac rama. Te rog. Îmi spun așa tablou. Uite-te la Cristi, uite-te la... Da, îl găsește pe ăsta. Na, ce bine ascuns! Na, coi. Uite-te pe Jaime. Na. Coi, nu se face nimeni niciodată acolo. Uite-te pe Dark. Dark. L-a găsit pe... Dar cine caută acolo cu noi? Dar ce rasa, mă, te tragi, mă, dacă vezi că încă mă chinui, futu-te. Na, uite ce bine s-a pus Codeanu. Și Pigman. Pigman. Nu Pigman. Ăsta-s eu. Băga mea și pula în tactul care te-a născut și te-a fătat în morții, mă, și în Dumnezei și în frații, mătii, și în familia, mătii. De ce te întorsăși, mă? De ce te întorsăși, mă, sclavul pulii mele? Ia zi. Ok, bro. Mamă, Chi, te urăz cu toată ființa mea, te urăz. Deci stați puțin. Ok, l-avem pe Godeanu, care e bine. Godeanu e bine. Mamă, că sunt Ia-uite-l pe ăsta un s-a băgat, bă. bine rău. Fabiane, ai ales calea ușoară. Ce supărat sunt chat. Se pusă sclavul de dar deasupra mea și se văzu urma. Că dar nu gândește! Și nu m-am pus deasupra ta, mă, că eram în stânga pe ăla cu verde. Ai, Godeanu? George Daniel 1 e dacă. Mă, George Daniel! Te fut în cur! Băsitul ăla exist... A, l-a văzut. Ah, Bă, Asta e Roxana. vreau să-mi iau pe premiza că n-o să mă vadă. Cred că e Roxana asta, nu? Duchet cu... Da, e Roxana. Zici că plăștiți în țarul deasupra mea, se mă văzu eu în ultimul hal. Ce urât a dat. Cine-i chet, mă? Da, mă, liniști, George, știi că te iubesc. Dacă vrei poți să-mi dai la muie în baie aici. Ce tipă hai, man? Bă, puteam să găsi și eu un loc mai bun, gen. Nu pot să cred ce se făcu calorifer. Calorifer. Bă, eram chiar un extintor bun. Bă, Wow. doamne. păi e mort, mă, Cristi. Aaaa. Bun, unde mă? E bine, gen. Unde Fabian? What? Cine mă uită aici? Godeanu. Ce? Curul. Mare școaie, uitați-vă la Negulation că s-a terminat. Apă bune. Da, e șmecheră de tot. E cel mai bun Negulation, coaie. Dar nici n-au cum să ajungă acolo sus la Negulation pe tavan. Na, mă, stai, mă. Bă, Ganeam. Cine-i Negulation? Pe chat. Ah, e bun Negulation. Ai, și Roxana. Vreau să văd câte ore are. Și? Dark? Da? Ma, l-a găsit pe Godeanu. Mă găsiși, mă, futu scrijania, mă. Mai sunt eu cu Roxana și cu Negulation. Pe Negulation nu-l găsești. Vezi că am fost și la vedere și nu m-au găsit, ok? Deci am o scuză. No. Dacă îi găsești pe toți, o fu pe măta de ziua ta. Nu, scuze, voiam să zic că-ți dau un gifted. Nu mă mai ascult pe jos data viitoare. Nu. Spărțese mouse un pumn. Nu ai. No! Băga mea și pula. Nu aici. Pleacă, mă. Pleacă, Chet. Chet. Bă, deci Roxana pe bune ca... No. Nu mă... Fabian, marș de timp, pula mea! Dar nu se găsească. Fabian are cum, coaie? Nu cred. Fabian No, face e ireal, tac, e tac, tac. ireal, e ireal. No! parte din hartă. Băga-mă pula morții tăi că să-mi
fan prost. Marșe morți mătii la muncă. La 40 de ani stai în casă cu măta, au fut. Băgă-mi pula! Bă, Cristi! Ce? Dacă mă ia gura la mama A, Roxana e aici cu... Bun să băgă Roxana, bă! Vezi că e în coșul de gunoi, în coșul de gunoi acesta. Chetul de față. Capul nostru. A, bă... E acolo! Ce era să cred. Deci nu pot crede că e adevărat așa ceva. Deci Rox are... Are hack Roxana, bă! Băi, băiatule, Da, mă, bă. da! Da, mă, da! A, era, mă duce pe jos. Da, mă, da! Reacția ta. Iau de la cotor că Oricum, coaie, neironic, Chet omorât prea mulți, coaie, GG pe Chet, bune, bravo. pe bune. Bravo, mă. Ești Bravo. regele meu, coaie. E bine și cu ăla că fluierăm. Că altfel era prea greu harta asta. Deci fluierăm Eu ce? cum? Bă, și nu mă găsea, bă, dacă se ducea pe altcineva, bă. Fluieratul. Păi, asta e ca să te... Cam aia e ideea. Foarte... Da. Noapte bună, noapte bună. Te pupi. Ne auzim mâine. A, băieți. că acum Somnic am ușor. prins și eu. Aproape eram extintor. Aproape. Apochet, ascunde-te și tu. Nu vreau. Du-te și ascunde-te, hai că caut eu. Ok. Nu vreau. Vreau eu să caut, du-te. Da, mă, ce tare e cu aia. Toți aici. Hai mă, tu să căutăm. Bă, stop! Mamă, bă! Trebuia să fac doi criminali. Dă random. Aia e. Aceeași artă? Mamă. Criminal. Mamă, criminal. Păi mă bag și aici cu aia și nu mă mai găsește nimeni. Păi, N-am cum să intru aici, înăuntru la asta. nu vă să vă găsiți locurile. Nu. Bă, George mi-o dă la buci. Băi, George. De ce nu pot schimb poziția? Ah, da, bravo. Și viața e alcoolul, Bă, cine e aici? noapte trăim în pericol. Și viața e alcoolul, în Da, pericol. frate. Și viața e alcoolul, până noapte trăim în pericol. Și viața e alcoolul. Da, mă. Auzi, coaie, dar cred că știu cum să fac să nu mă moare. Nu, vreau în altă parte, bă. Fai de pulă. Gata. Ca pe aici. Și știi unde? Nu, mă bag înapoi aici. Gata, bă. Nu, că spre evident. Câte secunde mai avem să ne ascundem? Ce tu ești cu mine aici, nu? Cine? Gata. Uite, așa. E mai bine între. Sau jos. Zi jos sau între. Ce-ți repede? Da, încă da. Între e cel mai bine. S-a Mai marcat. dau meșou și mă bag mai bine. Uite, hârtie igienică m-am gândit și la asta, dar Așa. cam complicat. Oricum ori primul pe principiu. Oricum pot să-mi schimb locul dacă e departe de mine, știi? Într-adevăr. Da. Am văzut anul ăsta. Și cred că o să mă pun în altă parte după ce
Nu știu. Ia Hai, da, mă, vezi. ești pe asta, că ești după aia mă tot. Haideți să găsim noi alt loc până... Aici sus trebuia să mă pun. Cine caută? Pigman, nu stătea mai și el Pigman. Ha. Mă, ce m-a speriat. Mamă, Bă, Pigman, au făcut pe măta de ziua ei, coaie! Toți morți, mă, No, băgă-mi ești. Bă, Bă, deloc, bă, Cristi. bă, Dark, ziceai de mine, lasă-mi puii mei. Lasă-mi puii mei, Dark. Ia, unde-i Dark? Aici era, hai, man. Ulă, la sfârșit. Bă, dă-l... Bă, coai, unde s-a băgat. Roxana. Cine codea? Ia uite, bă, tryharderii unde se bagă, bă. Știi că jocul ăsta e de creativitate, să desenezi, să pictezi, nu e A, pitulul mă, și nu un mai pizda plânge, mătii de coaie. retardat. Nu mai certa, nu mai certa, că și-a făcut același lucru. Am cele mai multe chestii pe mine desenate și nu e mult. Chet, Tu ești foarte... Chet e el în Eu realitate. când ți-am spus să mă asculti de o fată, o să ascult data viitoare. Dar să schimbi harta, că era interesant să schimbi harta. Mamă, ce scammer e, George. Îți dai seama, Panda. Bă, unde sunt? Cine-ți merge, mă? Bă, dar mapa asta nu e bună, că e pitulușul full tryhard, bă. Ia uite-l pachet cu aia. Mere puroiul. Mamă, ce pitulușul vă jucați, coaie. Ce faci, mă? Bravo. Plimbi urs. Simbur. Bă, Chet, ești terminat mental futut în tot? Na, că nu o găsești pe Roxana. Păi, uite și tu, dacă stau aici. Mamă, bă, de ce mă sperii cu aia? Hai, nu, uite, uite, te scrie RIP, bă, bă. Bro. Am fluierat de 4 ore, m-am fost cam greedy. Are căști, băieții, e clar. Are. A, bă, o vede pe... Pro. Dacă băieții fotbal. Jucători care s-au scus și acum. Hai, Chet, să vedem hartă. Ăsta, mapă, artă. Da, două Artă. mapă, nu ne putem ascunde așa bine. Artă. Da, exact. Sugarland, aici, zic QT, nu știu. Bă, fro. Melodie. Bă, da... E real, mă. După ăștia n-au nicio șansă, pe ăsta l-a găsit. Roxana. Ia uite-l pe Godeanu. E giveaway-ul puternic, deja s-au înscris băieții puternic. 10 Hit. giveaway-uri, 10 la număr, aveți carambit E bună, bună. giveaway-uri puternice. Georgiana. Ce credeți în exclusivitate națională George, de fapt. și internațională? Na. După ce se termină giveaway-urile astea, bineînțeles, mai avem o grămadă de buget să vă bag la giveaway. Cred că vreo 2000 sau 6, 2000 sau 3000 mai am. Deci se termină ăsta, după vă mai Ești bag fetiță. direct. De ce? Așa că participați la asta puternic ca să vă pot Na, că nu l-a văzut. cod de 20 azi. Vreau și eu neapărat să mă plimb. Că oricum câștigam. Bă, dar de ce nu trage random? Acolo unde eram. Că te superi? De ce mă supără? De ce m-a supărat? Bă, dar cât de realiste sunt aceste dungi, Chet. Îl văzuși? Pe Chet? Da, bă, uitați-vă la chet. Ha! Bă, nu ai dat seama, mă, cu aia. Da, frate, eu o fată, mă, și că mă uit la... Și că a pus un 180 de pixel pe lângă E mort calorifer, de aia mi-arăta așa. Nu era Bă, să muriți voi! Eram în ghiveci. Su... Până... Sperii, aaa. Era bine zis. Cu Da, cura mă, Drina, afară, tu n-ai voie să asculti nicio melodie. Am scris greșit. Acolo. nu știi că n-ai voie să stai cu cura afară că răgești? Și tu în fața lui și-a mirosit, a venit după miros că deja. Și-a despărat puțin ochii. I-a dat o lacrimă și a venit la mine, m-a băgat dracu. Era de la 100. Bă, dar nu-i corect, bă, bă, Pigman, bă. Oricum am ascuns și eu prost rău, gen.
Na, mă, că nu l-a văzut. Bă, Cristi, dar tu-ți lași și instașat. Săracu, deci s-a spawnat, cred că cu rifle-ul la el în față era. Da, bă, corect, băgă direct, dă după poză cu blitz. Hai încă mai bag unul. Hai că unul. Bă, m-a ascuns și bine de data asta sau? Dați follow pe kick, bă, follow pe kick,